Salutare, oameni dragi! Băi, eu vă întreb dacă ați auzit de Denis Sereș. N-ați auzit. Nimeni în România nu a auzit. Păi vă spun eu, este un parlamentar de la UDMR. Băi, frate, de 34 de ani, de 9 mandate, este în Parlamentul României. Din 1992 până acum, în 2026, este încă parlamentar. Am bătrânit acolo nefăcând nimic, doar încasând bani. Deci când senator, când deputat, mereu a intrat în Parlament, nici o inițiativă notabilă, nici un amendament deosebit, nimic pentru România. Doar a încasat bani și a stat în bancă, fără să iasă cu nimic în evidență. Și atunci, măi, oameni buni, nu trebuie schimbată legea în România? Maxim 2 mandate de parlamentar, deputat sau senator, maxim 2 mandate de primar, maxim 2 mandate de președinte de Consiliul Județean, să vină generațiile tinere, nepătate și necompromise.